Este o greșeală din punctul meu de vedere. Da, tu știi meseria. Dar mirii știu ce e important pentru ei înșiși. Și trebuie să-i asculți. Dacă nu-i asculți, nu înseamnă că trebuie să faci ca ei. Înseamnă că trebuie să înțelegi ce așteptări au. Să le explici ce poți să le dai și să ajungi la un consens că asta se poate face și asta nu. Altfel, vei avea clienți nefericiți, așa cum a spus Marius, dar mai ales vei avea eșecuri. În momentul în care un client vine și îți spune nu-mi place, nu e ceea ce așteptam. Că mie mi s-a întâmplat. Care spune că lui nu. O bucurie și o fericire. Mie mi s-a întâmplat de câteva ori. Și te afectează într-un mod total neplăcut. Poate mă afectează pe mine, voi fi mai sensibil. Poate voi sunteți mai puternici. Da, te afectează. Asta e o greșeală. Să nu fii atent la așteptările celor din fața voastră care vă angajează. Ei sunt importanți. Meseria ta e să le dăruiești ce e important, îmbrăcat cu arta pe care o stăpânești. Sau priceperea, să zicem arta. Cu meșteșug. Ăsta e un lucru. Ce greșeală mai poți să faci? Să crezi că ai ajuns acolo. Scoteți-vă din minte prostia asta. S-a spus, se va mai spune, nu există acolo când vine vorba de fotografie de mâine. Există un moment al vieții tale care mâine poate să fie. Mâine poți să-ți rupi piciorul, cum s-a întâmplat cu Vlad, în timpul unei conferințe, da, și să nu te poți duce la nunți. Cam atâta valorăm, ca și încredere că mâine va fi la fel. Atenție mare, viața e schimbătoare. Planificați-vă atent și gândiți-vă că sunteți responsabili față de cei oameni care vă angajează. Ce greșeli mai puteți face? Să vă raportați cu aroganță la ceilalți fotografi. Să credeți că voi știți, voi dețineți secrete, voi sunteți toate știutori. Este o prostie. Primul rând suntem oameni. Ca oameni, să la o parte priceperile noastre, avem așa, măcar, nu știu dacă sunteți religioși sau nu, avem măcar respectul față de un altul. În al doilea rând, noi nu deținem nimic în secret. Oricât mi se pare nouă că știm ceva, să fim sinceri, există o poziție, există moment, există conținut, de-ați că-s mai colorate, mai roșu, că-s cinematic preset, că sunt într-un fel sau altul. Astea sunt niște găselnițe care astăzi au valoare, mâine sunt derizoriu. Nu deținem niciun secret. Singurul lucru care contează este să fim acolo, prezenți, moment ce e relevat pentru client, împachetat, repet, fotografic foarte bine. Nu fiți aroganți. Pentru că vin oameni în fața voastră și voi credeți că ei știu mai multe decât vă spun. Oamenii care au fost azi, pe care i-am prins de când am venit în fața voastră, v-ar spune totul, dar nu e timp suficient. Tot v-ar spune. Fiți buni și voi la rândul vostru și spuneți și altora. Asta nu creează o piață suprasaturată. Credeți-mă, pentru că oamenii care nu se pricep, nu se vor pricepe. Oamenii care nu sunt echipați, nu se vor descurca. Oamenii care nu vor să muncească, nu vor avea nicio șansă. Ăia care vor să muncească, care sunt determinați, care și-au setat un scop, ăia vor reuși cu sau fără ajutorul vostru. Dar, dacă îl ajutați, se întâmplă lucruri bune în viața voastră în continuare. Așa cum dacă vă ajutați un vecin cu mare curent la mașină să să dați curent, așa cum ajutați un amărât cu niște bănuți în speranța că poate iluminați măcar 15 minute din viață, așa puteți ilumina și pe un om care e la început de drum, fără aroganță, că nu dețineți nici lansarea rachetelor pe lună, nici fizică cuantică, sunteți doar fotograf de nuntă. Știu că sunt drastic, un pic că n-am dormit azi noapte și altfel mă clatin dacă nu. Am scris lucruri bune aici, că le-am cam uitat. Da, am scris un lucru bun. Nimeni nu-ți poate oferi rețeta perfectă pentru tine. Ți-o poate spune doar pe lui. Și există cele mai mari șanse să nu ți se potrivească fie deloc, fie să nu ți se potrivească în cea mai mare parte. Deci, nu mai așteptați rețete, nici din workshop-ul, nici din întâlniri față în față. Așteptați îndemnuri, așteptați sugestii, așteptați variante, așteptați posibilități. Nu există rețete, guys, nu există rețete.
Lecția numărul 2. Sau cât o fi. Orice face tu acum, este unul care o face mai bine. Indiferent că vorbim despre fotografie, că vorbim despre sex, că vorbim despre orice altceva, există cineva care face mai bine și există cineva care face mai rău. Suntem la un anumit nivel. Și nivelul ăla poate să crească, nivelul ăla poate să scadă și nu întotdeauna ne e sub control. De ce spun asta? Aud foarte des fotografi care nu au clienți și consideră că sunt fotografi foarte buni. Și se așteaptă cumva să vină clienții să-i găsească și să le cunoască valoarea. O mare prostie. În lumea de astăzi există atâtea mașini bune încât e foarte greu să alegi o mașină când o cumperi, trebuie să te convingă cineva că ai mașina. Și de obicei cumperi când te convinge omul, nu neapărat tabla. La fel la fotografie. Câți înțeleg fotografie? Mai ales câți înțeleg fotografiile altora, asta văd pe blogurile noastre sau pe Facebook, fotografii cu niște străini. Și știți prea bine că se uită la Rocky, la locații, la alte prostii și ne vrem să se uite la talentul nostru fotograf. Și nu, foarte rar. Branding personal, noi ne vindem, pe noi ne cumpără și noi trebuie să alergăm, a venit ziua, să alergăm după ei. Când am început fotografie, în 2002, nu trebuia să alergi după clienți. Erau puțini fotografi dispuși să renunțe la vechea școală de fotografie. Și nu exista internetul ca mijloc de a ajunge foarte ușor la oameni. Și atunci dacă aveai o nuntă și erai de treabă și dădeai niște poze, veneau nunți. Și dacă mai veneau nunți, veneau și mai multe nunți. Și ajungeai să crezi că ești un mic zeu. Ceea ce era adevărat în momentul ăla. După care a venit internetul. Și au venit mijloace foarte facile de promovare. Și au venit foarte mulți oameni care au zis: wow, poți să câștigi niște bani ușor. Și știți, pe mine nu ușor. Dar a fost facil. Și atunci ne-am îngrevedit toți asupra unor clienți care sunt puțini, nu? Și din ce în ce mai puțin, la divorțul să putea să fie un business bun. Ce vreau să spun este că nu e suficient să fii priceput. Ba chiar consider că e mai important să te vinzi mai bine decât să fii un fotograf mai bun. De ce? Pentru că din nefericire chiciul domină, oamenii nu știu ce e la frumos, oamenii nu mai știu să prețuiască. Vorbesc în general. Există oameni care prețuiesc finețea, rafinamentul, minimalismul, exprimarea fotografică bună, dar cei mai mulți oameni habar n-au. Și atunci ei aleg să prețuiască show-ul sau prețul cel mai mic. Gândiți-vă foarte atent direcția de promovare. Ce vreți să vindeți? Puteți să vindeți prețuri mici. De când mă știu fotograf, am auzit pe alți fotografi spunând: ce căcatul ăla ia 200 de euro, iau, cum să mă vând eu cu 1000 de euro? Ce problemă ai tu? Lasă-l să ceară 200 de euro, lasă-l să ceară 100, lasă-l să ceară 50. Eu nu am nicio problemă. Fiecare cu viața lui, în momentul lui, cere câți bani vrea și nu e piața mea, e piața noastră tuturor, e piața lor, de fapt, familiilor. Și atunci, vedeți-vă de treaba voastră. Cum a zis Marius, eu cer ca să lucrez 5 ore pe zi, să am 18, maxim 2, amintiți-vă, că nu v-a zis degeaba. Nu v-ați bucat niciunul. Să am 20 de nunți pe an ca să obțin o sumă de care mi e suficientă. Ăsta e modul de a-ți pune preț pe muncă ta. Nu cât cere vecinul. De ce spun? Pentru că Mili nu compară prețuri decât când tu vinzi prețuri. Dacă tu te vinzi pe tine, și am spus-o de m-am săturat, nu? Cum ar putea compara pe mine cu, nu știu ce să spun acum, cu Vlad? Sunt mult mai frumos decât Vlad. Gândiți-vă la asta. Când deschide o gura, Vlad o deschide altfel. Eu mă vând într-un fel, dau un exemplu că e în sală și suntem prieteni și nu ajungem să comparăm prețurile, evident că și prețul ajunge la un moment dat pe masă, dar de obicei ajunge după ce l-am convins sau am păstrat efectul la wow, sau cum vreți voi să-i spuneți, l-am convins pe client că sunt o soluție potrivită. Acum dacă are și bugetul lui, da, bine, dacă nu. Nu vă mai vindeți decât pe banii pe care îi merită viața voastră. Clienții au bani în buzunar, clienții au plicuri la nuntă. Nu vă mai apreciați prost. Dar, în același timp, munciți cât puteți voi, faceți-vă capul cât puteți voi mai mare, că sunt ale voastre. Și munca și responsabilitatea și căpșurul cu ele
rămâneți și după ce pleacă clientul. La banii, dar munca, tot ce investiții ați băgat aici, sculele se devaluează în 2 zile. Albumele, le călcăm în picioare, dar ajung la clienți, nu mai sunt oameni. Căpșorul vostru. Faceți investițiile bune în viață. Și mai e o greșeală, să credeți că veți fi nemuritori. Și că treaba asta merge la nesfârșit. Pentru mine, anul ăsta a fost ultimul an în care fotografiez nunți. Am câteva la anul, dar nu mai. Dacă sună cineva, mai da. E o decizie personală și nu e nicio fel de nefericire. Am constat că e chiar un fel de ușurare. Pentru că stau acasă în weekend-uri, oamenii dragi, lucru foarte important. Pentru că ajungi la un moment dat la o suprasaturare. Ai văzut prea multe nunți ca să mai găsești empatie și să mai găsești suficient afect în tine încât să-ți pese. Da? Încă îmi pasă, dar presimt că scurt timp nu o să mai pese. Și există viață și după fotografia de nunți. Greșeala pe care puteți să o faceți să credeți că sunteți nemuritori și ce faceți acum o să puteți face vachiu. Când o să vină un 20 de ani și să aveți un 50 de ani, marketați-vă voi contra lui. Greu. Pentru că el are o minte odihnită, în ton cu vârsta, mirii sunt tineri și voi sunteți bătrâni. Și foarte greu să mai ajungi acolo. Gândiți-vă parcursul. Nu luați ce auziți aici, nici de la mine, nici de la nimeni ca literă de lege. Toată lumea greșește. Uita, Mihai Zaharia, post. Marius Bărbulescu a zis 15%. Deci restul de cât? 85% sunt considerate de el însuși nu rateuri nepotrivite a ajunge la client. Din vari motive. Fie sunt dubluri, fie au chestiuni care țin de mișcarea subiectului în scenă, fie de moment, fie de neatenție, fie de tehnic, de expunere incorrectă, de back focus, de front focus, de toate prostiile astea. 85% sunt greșeli din punctul lui de atenție. Sper că nu greșesc cu nimic. Gunoi chiar aș putea să No, ok. Ești mai sever cu tine în sus și asta e un lucru minunat. Asta ar trebui să vă, odată să vă încurajeze că nimeni din cei care iau premii, de cum să o chema ele, nu e perfect, dar nimeni nu e. Pentru că fotografia e tot timpul o încercare și mereu scena din fața noastră este atât de diversă cât este fucking imposibil să declanșezi să fie succes. Este imposibil să ai declanșare cu succes. Aud fotograf pe film vechi, pe vremea mea, du-te. Serios. Mai uită-te pe pozele alea odată. Și compară-le cu ce se produce azi. Da, e adevărat, declanșăm prea mult poate. Da, e adevărat, declanșăm prea neatent. Declanșăm să fie. Asta e greșeala pe care o facem. Pe care o fac. Pe care o facem cu toți. Dar, toți greșim. Nu există unul care nu. Diferența este că unii au succes într-o proporție mai mare. De ce? Și cu asta nu, aproape. Pentru că mă întorc la început. Muncesc mai mult, sunt născut într-un timp potrivit, plătesc mai... și genetica joacă un rol. Norocul joacă un rol. Șansa de a întâlni pe cineva care să te susțină joacă un rol. Și multe alte aspecte. Nu urmăriți drumul lui. Aveți drumul vostru. Dar factorii pe care vi-am pomenit mai devreme sunt singurii relevanți. S-ar putea să nu fiți niciodată genial. Ba chiar e foarte probabil să nu fiți niciodată genial. Pentru că și pictorii sunt enorm, probabil sunt sute de mii de pictori acum. Dacă nu ar fi milioane de oameni pasionați de pictură, n-ați auzit de niciunul. N-ați auzit de Marius Bărbulescu. Și sunt sute de mii, dacă nu milioane de fotografi. Ceea ce e o chestie. Da, sunteți mai aproape de geografic, totuși, dacă erați în Statele Unite, să spun. Ceea ce probabil e o chestie. Puteți fi, iartă-mă că nu, deci nu vreau să nu te platesc cu nimic, dar ești de față și mi-e mai ușor să vorbim, puteți să aleg la nume, dar nu-i de față. Puteți fi următorul Marius Bărbulescu? Sincer, nu-mi pasă. Probabil că nu. Ar trebui să vă doriți asta, nu știu, voi nu știți. A fi atât de perfecționist ca Marius e un chin. Și a rostit cuvântul chin, stres
și alte cuvinte din zona asta foarte des. Probabil că este foarte greu. Merită să faci efortul ăsta. Nimeni nu știe ce viață aveți voi. Merită să faci efort. Poți să treci fotograf de nuntă toată viața, are un oraș în clopoțel chiar. Are un domn admirabil, că știe fotografie mai mult decât mulți. Dar crezi că să ce ne tipărește, doare undeva și de aia, și de aia, și de aia, ia niște bani și e ceva greșit în asta. Nu. E onest, își face treaba, e responsabil, livrează. Puteți alege drumul ăla, e mult mai ușor. Înțelegeți la ce vă supun? Nu, aveți de ales. Și drumul fiecăruia e ăla corect pentru el însuși. Dar sunteți datori, reamintesc, responsabilitate, educația pentru voi înșivă. Da. Și prețuiți-vă corect atunci când vă vedeți clienții. M-am lăsat de fotografie și nu, scrie undeva acolo Șmoc Photos. Dacă aveți nevoie de editare vreodată și nu faceți față editării RAW, în Capture One sau Lightroom, aruncați o privire și poate vi se potrivește. Dacă nu, mă bucur să scap de voi, că sunteți pretențioși ca naiba. Da, extrem de... Și dacă poți să fie nu știu cum și ce să spui, da, rezultatul nu e neapărat... Și țineți pe voastră, aia e, problema voastră. Am aici, dacă aveți mai multe, din câte știu eu, nu știu dacă știu corect, e o bucățică de carte, nu e o carte, pentru că e un proiect. Și dacă aveți nevoie de un proiect de fotografie de nuntă scris cu toată inima mea și am câteva bucăți la mine, dacă vă doriți să o citiți, costă ceva. Costă nu și n-am rest la 50 lei, costă 48. Vreau cu autograf. Dar nu despre asta e vorba. Este vorba despre faptul că ați depus efort, să rămâneți la ora asta, că ați depus efort să veniți până aici. Unii dintre voi știu că ați venit de foarte departe. Eu știu că am călătorit 9 ore până aici. Și n-am călătorit 9 ore să vă spun ceva ce nu știți deja. Am călătorit 9 ore să vă readuc aminte ceea ce știți deja. Fotografia de nuntă e am naibii de faină, nu e ușoară. E un drum frumos în viață, fără să fie nevoie să urmați drumul altuia. Urmați-vă planul vostru și în încheiere o să trag, dar noi n-am participat, Jimmy, nu? Nu, dar o să ieșim câștigător. Jimmy, partenerul meu la Nu, dar Șmoc. vă rog să, adică tu și poți să participi, dar... Nu, eu nu pot să stau și am un mirrorless și... Vreau decât să fac mențiunea cine este sponsorul, este Moselle Brest, fac straturi de piele. De la sânul... MOSLLEBRST, sunt pe Facebook, sau dați în Google, îi găsiți. Am aici scrisul tot. Așa, vreau să știți. Una singură? Una singură. Avem un singur strat. Un singur brand. Hai să avem mai